aici cu alături de Inacio, filmăm Super Paintball. Adică mai multe minigame-uri, nu? Minigame, da, minigame. Ai pus la arcade? Da. Da, pe Am shotgun și trag cu mai multe, deci nu problem. Apăsați și voi butonul și de like. Sper să vă placă și melodia de pe fundal. Cum dracu mă pe cealaltă, mă? Bă, coaie! Tragi cu shotgun-ul, cu stânga, cu click stânga, mă. Tragi. Nu cu dreapta? Nu. Ma, ce lagam! GG! Mă omorâ! Uite, să-ți dau poțiune, doar dar... Pas mai sunt. Bă! Bă, revie-mă și pe mine. Revie-mă! Nu știu unde ești. Erau în spatele tău! Dacă dau și la altul. Revie-mă! Vin acum! Haide! Nu ăsta albastru! Gata! Yes! Te-am înviat! Da, te-am înviat! Am câștigat! A fost tare minigame, nu? Da, arcade. Mama, cu TG-uri am făcut, bă, ești bun? Câte? Am 2717. What? Mamă, ia-ți Wither-ul, eu mă la Wither. Nu, ia-ți ăsta cu Runner Buster. Runner Buster. De ce? Ia-ți-l, că cu ăla trebuie să ne cau, să ne omor. Buster, ăla, Buster. Runner Buster. Primul? Da. Da, mi-l-am. Eu trebuie să vă omor sau cine? Nu, dacă era ăla trebuie să ne omori. Dacă ești alta ăsta. Ce trebuie să facem aici? Trebuie să te ascunzi să nu vină modul. Mod? Da, ăla dacă te omoară te faci... Bă, stai acolo, stai acolo! Bă, nu știu ăsta. Ce mapă, bă? Bă, dacă te omoară ăla, îi face pe ăștia scheleți, ăia trealeagă. Gata, știu minigame. Oh, mor, fugi! Fugi, Nacho! Fugi! Faci, baby! Suntem up! Păi cine a intrat pe 1-7? Mor! A, tu ești ăla, mamă, ăia toți sunt de casă, bă, mă, lași. Fuck you, tu ai murit? Nu? Fuck you, am murit! Te las să mă mori, dacă nu. Mă omorâ, mă omorâ. Mă omorâ. Eu pe măta asta. Bă. Mereu mai sister. Vine. Ce-te fac? Ce-te fac? Am făcut-o kill! Vine. Eu mi-am bătut gajica. Mă pun bădic. Mamă, e întuneric greu. Dă-i balul ăsta! Dă-i, bă! Vezi că nu are cum să te omoare, că ai regeneration. Am văzut, știu. Eu fug. Ah! What-o? Tu ești ăsta. Nu, l-am omorât, GG. Ah, tu l-omori. Mamă, Inacio, Hai da. să că 1. Asta, dacă mai... Uite ăla din copac să nu-l omorâm. Apăra. Hai. Wachi. L-am omorât. Tu! Ah, că a făcut. Oh, fucking muscle shit. Oh, fucking muscle shit. Oh, fucking muscle shit. Oh, fucking muscle shit. Am câștigat gemuri, bă. Bă, eu uitai să filmez acum a doua oară. Păi tu nu filmezi așa? Tu le pui pe rând, tu nu filmezi așa, una după alta? Ah, ba da! Stai că eu nu mai vorbeam. Am lag, game load. Hai, dai pe ceas, dai pe ceas. De ce? Dai pe ceas, hai să mergem la altceva. De ce m-a scos? Păi e și eu. Dai pe 15, dai pe 15. Intră cu 172 ca să nu mai ai lag. Nu mai intru cu niciun 172, dai pe 15. Gata. Păi cum vrei să filmăm noi dacă tu ai lag? Party. Accept. Știi că eu încă filmez, nu? Sau să închid filmarea? Hai, filmează așa. Hai la...
Fight, tati, du-mă unde vrei. La minigame sau unde ne băgăm? Hai la ăla. Sug, hai la sug. Hai la sug. Nu-mi place SG-ul. Mă! La ce vrei zi? Sug. Hai la dă mai ting. No! Nu-ți place? Hai la micro battle. Nu știu ce trebuie să faci. Da, du-te, dracu. Stai că spun eu unde e. Hai la. Hai la Mind Strike. Unde intrași? Nu știu nici eu. La arcade. Am la arcade. Bloc. Eu ieși din party, mă joc singur altceva. De ce?